Este repunere din 6 metri. Repunere din 6 metri și Bornescu are un conflict cu Tecșeira. Au uitat cei doi că au fost colegi la Rapid. Hera îl calmează însă pe Bornescu. Se liniștesc, sau să sperăm că se liniștesc spiritele în acea zonă. Încă o dată centrala lui Voicu de mai devreme pentru Milisavljevic. Extraordinară intervenția lui Bornescu. Mingea părea să se ducă în poartă, însă Bornescu are o intervenție de mare portar. Extraordinar. Iar erorile, trebuie să recunoaștem și că astea sunt superbe. O fază de fotbal autentic. Bojovic primește acum îngrijiri în apropierea centrului terenului. Iar aici vedem șutul lui Milisavljevic. Nu a găsit spațiul porții Milisavljevic.